Hei prieteni, sunt eu, Kenny. Astăzi vreau să vă dau un anunț și niște LPS. O să fiu mai serioasă în videoclipuri cu vocea aceasta. Și da, bun, să începem. O să dau niște LPS și niște anunțuri. Salada de sucul, pe mine nu mă dau. Salada de sucul, m-am murdărit și sunt murdărit pe telefon. Nu sunt foarte frumoasă și mă dau coajă pe urechi. Bun. Primul LPS pe care îl dau este această pisicuță frumoasă și tot dacă le dau, vă zic și defectele mele. El are și un defect, pentru că abia l-am primit-o. Acest cățeluș. Așa. Care e murdăr un pic pe cap. Și aici, și atâta, și defecte mare. Urmează acest pinguin, Mr. Rock, care iarăși nu are defecte, abia el l-am primit. Iar mi-a lăsat cu acest ursuleț, care nici nu prea are defecte. Urmează acest păun. Deci nu mai fac concursuri cu LPS și nu vă mai dau premiile. LPS defecte, rău să nu de premiile. Așa, acest păun. Bun, care nu are defecte. Decât dacă îl dați pe la jos, se rupe. Decât dacă îl dați jos, i-am încercat. Urmează această morsă, care doare să la sucum. Acest cățel, care nu are defecte. Și această pisică. Bun, deci vreau să vă fac un anunț. Pentru acești doi puiuți o să vreau un LPS mare, care dau 2. Și pentru ăștia 5, pentru 6, pentru ăștia 6 vreau 2 LPS vechi. Bun, vă rog frumos să dați like, subscribe și comment și să ziceți cine vrea să facă schimbul pentru acești LPS. Și să știți, garantat, eu vi trimit. Așa, deci eu garantat vi trimit. Sunt foarte serioasă când zic așa ceva. Și vreau să vă mai zic un mic anunț. La 100 de abonați o să-mi arăt fața. Bine, pa.